Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom face un challenge super greu. Vom încerca să jucăm cu cea mai stretch rezoluție din jocul acesta. Înainte să înceapă acest videoclip, vă rog din suflet, să dați like, subscribe mai ales, dar și share, să vă arăt prietenii voștri cum ne prostim aici, cum s-ar zice. Și hai să nu mai lungim și să trecem la video. Deci, hai să încercăm să jucăm. Hai să băgăm aici un emot. Ia uite cum se văd. Ia uite. Mamă, bă, 500 de FPS-uri în loading screen. Mamă. Hai să vedem. Vom încerca mai întâi vreo 2-3 meciuri. Nu vă asigur că vom face win, pentru că e foarte greu de țintuit cu rezoluția asta atât de stretch. Uitați-vă, bă, băieți, uitați-vă un pic. Aoleu, să mor eu. Posibil de da nou scop. Bă, m-am înțeles. Forța pe picioretă, bă, extazii, băi. Am și lag de la rezoluția asta. Wow. Hai să băgăm aici un emote. Scuze, bă, dacă se aude cumva mouse-ul și tastatura pe fundal. Asta să știți că nu știu, nu prea am ce face, dar las că nu e chiar așa de mare belea. Nu știu ce muzici pot să mai pun pe fundal, habar n-am. Dar, m-am băgat în cont și am lag. Uitați-vă cum se vede harta, bă! Mor, uitați-vă, bă, cum se vede harta. Eu merg aici la hotelul meu pentru că e așa mai safe zone pentru challenge-uri gen, dacă da. Mare iconicul, zici că e cârnat la spate să mor. Ia uite, cu cârnatul ăsta. Le aleargă câini. Bă, cât de stretch. Mamă. Cred că trebuie să vorbesc mai tare, scuzați dacă mă aud cam încet, doar că eu mă mir aici. Nu prea sunt eu fan la rezoluții stretch, la o rezoluție stretch, eu joc normal, gen. Mamă, uitați-vă cum se vede să mor. Zici că-i... Uite, nici nu mi-a... help. Nu mă bate, te rog. Team. Pistol în caz de e ceva. Vom folosi. Crești pe... Unde? Ce faci? O să te bat. Help, joc. Yes, l-am bătut, e imposibil, bă, mori. Ai și lag, nu știu de la ce am lag. Mă, bă, băieți. Mă cam bâlbâi de aia, n-avem ce facem. Zici că e grafică de-aia din televizorul. Nici nu pot să le dau afară să mă... Hai, ieși afară. Hai, vreau să-mi așez inventarul, te rog. Așa. Bun, trebuia să-i dansez la ăla, dar ce să mai dansez, că... Noroc că gen la aim sau așa nu prea mă încurcă. Că dacă mă încurca era imposibil. Mamă, uite ce loot îmi dă. Hai, încearcă să bagi aici.
Hai, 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 ușor, ușor, hai, cheluțu, că... Uite, uite, uite aici, aici. Not cheluțu. Nu iau de aici. Uitați-vă, bă, cât ați treci. Păcat că nu prea știu să editez, gen, să vă tai părțile astea plictisitoare. Că nu prea am găsit aplicație de editat, gen. Dar dați și voi acolo un mic skip până la acțiunea adevărată. Asta e să mai eu, parcă mai era un chest pe aici. Acolo unde, cum se vede, am încurcă la aim. La tot mă încurcă. Unde era aia? Cât de ciudat se vede, bă, doar ochii. Aici sus. Parcă era un chest. Nu o să stau prea mult camp pentru că da, în fine, lasă-l. Uite, aici să-mi dau bandaje. Hai. Uite cum se vede. Mamă, frate. What? În fine, să zicem că... Unde e chest? Uite aici. Uite, lopata mi se duce până la... Nu pot pune aici, acum, păcat. Lopata mi se duce până tot ecranul. Yes, shotgun. I want this. Ia să punem aici ceva creșpedori. Punem, aruncăm pe aici să ne deplasăm în zonă. Ia uite, am dat creșpedul. Nu. Mori. Așa. Deci vreau hunting. Hunting am zis. Hai că, da, dacă e. Ia, puteam să ne dați cu mine. Parcă și vezi nou scopet după filmare. Bine, nu mai consum gloanțele. Bă, mă dor ochii de la rezoluția asta. Nu prea cred că vrei să termin. Sper să nu dureze prea mult videoul. Am blocat. Asta că aici nu mai sunt prea multe chesturi. Ia uite. Mi-e doar de whipping, bă, dați-mi whipping înapoi, era... Locație șmecheră, ia aici e chest. Ia să vedem. Hai să nu cadă în apă, că nu mă mai pot urca înapoi. Uite, era medkit acolo, dar lasă. E prostă. Dar nici nu prea mai pot să văd nimica cu rezoluția asta. Hai că vreau să mă uit. Nu urc. Nu ia cum editez. Mă, cum se vede. Vreau înapoi, așa. Și bine că l-am bătut pe ăla la început, că mă făceam de râs. Mă făceam... eu nu vreau boci. Gucci Gang. Gucci Gang. Gucci Gang. Șatra Gucci. Șatra Muci. Fugi. Atâta vreau să fugi de ei, că-s inervanți. Dacă da. Ia... Repede fugi. Ia uite flopperul, ce gras mi se vede pe rezoluția asta. Cred că o să facem doar un match pentru că va dura prea un video. Ia uite-te la chest, uite-te la chest un pic. Bă, să știi că mulți oameni jucau cu rezoluția asta prin Season 8, dar imposibil, nu știu cum reușeau minunea asta. Unde și trebuie să farmăm materiale. Și-a Gucci. Fugi. Și asta. Gen, dacă stau pe crouch, pardon, și mă uit așa,
Aoleo. Se vede și în părți. Hai că eu lutesc casa asta și pe mă duc pe bătaie. Uitați-vă cum se vede ăsta, 3 jetting-ul ăsta. Mamă. Hai că 3 jetting, am și eu engleză. Ăla de... Mamă, tăticu. Aoleu, mă, ți-a picat. S-a picat. Dar la rezoluția asta, hai că... Wow, ia să vedem. Tata. Așa mai bine acasă. Hai să le dăm și el. Deci dacă ne bate cineva, dau rage quit. Ah, fac, fugi în zona. Unde e aia? Ah. Bă, zici că e Fortnite 1998. Cum se vede? How to play Fortnite în 1988. With stress resolution, egal stress resolution, așa e. Ia, băgăm un dans. Parcă aici vede un sniper. Nu prea pot vedea playerii ca lumea. Ia, hai. Unde e? Așa. Gen când stau așa se vede orizontal, nu știu cum e. Mechitano. Eu vreau barcă dacă e. Barcă. Avem barcă sau nu avem barcă? Plecăm acasă. Uitați-vă, bă, băieți. Stai să vedem dacă am pornit filmarea. Ia, hai. Am pornit așa. M-am lucrat, gata. Player. Bă, eu văd acolo nu știu câte glanțe am. 10 am eu. Sunt concentrat. Transpiration compilation. Hai să facem să moară Bradu. Să moară Bradu. Să moară Jana Blonda. Hai, duci. Nu e nimeni așa. Uite podul roșu, ce frumos se vede. Așa, grăsuț. Uite iconicul. Și-au făcut piept la sală. S-au făcut spate, pardon. Cât a spatele și l-au făcut la sală. Yo, hai în city. Hai. Vreau să dau de player și să fie și ceva acțiune. Așa facem un degeaba. Nu știu dacă vă place așa. Am și lag. Player. Și-a Draguci, fugi. Nu. Și-a Draguci. Nu vă țineți după mine că e pârnaie. Nu. Deci nu. Nu. Atâta vreau. Nu. Așa. Mamă, am deblocat ăsta. Apropo, vreau să vă anunț ceva că la, nu știu, pe la 1-2 să facem custom Brava Skin și la 50 de like-uri vom face custom de bătaie. Sper că acum pot face custom contul ăsta. E bine, e Gucci. Aici am materiale de construit, nu chiar așa de greu, dar de tras și așa mă doare și burta. Hai că opresc filmul. Player. Nu se duce. Zici că am aim assist. Aim assist. Mamă, zici că stă la cu stâlpii. Eu nu neg. Hai să putem sta și foarte ușor cam să facem unul la final. Uite, bă, cum se vede totul.
Para, para, pam, para, pam, pam. Să vedem dacă e player acolo. Uite, se bată ea cu șatrabuci. Șatrabucii. Nu. Vreau elicopterul ăsta dacă e. Șarpiri, hai urcă. Fugi. Fugi. Am luat elicopterul. Ha, psych. Hai. Hai, fac. Și stai aici. Gata, easy, that was quick. Nu văd nimic aici. Uite de aici, construcție banală. Ia uite cum se vede totul. Bă, băieți, bă, mor. Uite, dau pickaxe-ul 100 de ani. Hai că vă aștept, brotherilor. Aici să o dăm. Câți player mai sunt? 10. Cred că 10, că... Mă blochează în ușă. Și cum se vede, dacă dau așa un pic, e jale. E jale cu jumare. Sau cu jumic, depinde cum îți place. O să farmăm pe aici. A fost plictisitor meciul, dar aia e că nu prea avem ce face. Ia uite aici. Aici vreau ăsta, cum se vă butoaiele. Zici că-s... Dăm ceva healing. Așa. Așa, dăm ăsta. Mamă, păi așa cu fugit imposibil pe rezoluția asta. Uilo. Aici. Sau hai pe bătaie, nu știu ce să zic. Uite aici acest. Ia uite. De fapt n-am nevoie de bicoare, să iau un loc la mine, le dai mai epic. Chuck splash-uri. Yes. Și aici point să ținte. Pune-mă point, nu pe chuck splash-uri aici. Ceau să am... Bă, pune... Hai să vedem player. 23. Ești done. Hai că, da, dacă e pe rezoluția asta. Hai. Ăla are de la Katie, presupun. Bă. Așa. Dă-te în jos. Hai să facem win, bă, băieți, hai cu win-ul ăla. Shit. Așa, deci, para, pam, stai. Mă, frate. Băi, s-auzea, nu știu ce căcasul. Așa pe filmare, de eu nu mai fac altă filmare, lol. Să se audă tot, să ule toți. Bum. Player. Aia o lamă. Help. Nu. Nu vreau asta. Nu vreau să mor. Fugi, tată. Fugi. Nu. Bă, băieți, Maru, nici nu pot da continuu, bă. A fost GG, bă, challenge-ul ăsta. Bă, nu vă recomand să încercați. Hai gen aici, așa. Nu pot da click. Da.
Hai mă, dai live. Live match. Live match. Live match, așa. Hai, stați. Bă, mai încurc. Ai, așa. Așa. Bun, bă, băieți. Sper că v-a plăcut. Adică trebuie să vă placă. Că da, e șmecher. Hai, dă-i pic. Claim. Nu pot să-i dau claim. No. Dă-i keep. Keep. Ușor, mă, puișor. Gata, du-te, bă, de aici. E, bă! Gata. Hai, nu mă interesează. Bun, bă, băieți. Să vă mai anunț ceva. Poate ați ajuns la final și nu știți. La ora 1:30 sau 2 o să facem custom cu abonații. Că gen avem aici codul și putem face custom de Brava Skin la 50 de like-uri sau 75, custom de bătaie. Așa, eu trebuie, adică voi trebuie să lăsați like și eu trebuie să închid video. Hai, pa, pa!